În seara asta vom face o nouă rețetă din Asia, din China mai precis. Pui cu legume, o rețetă foarte sănătoasă. De ce? Fiindcă mâncarea chinezească, în general, practic se călește în tigaie, vitaminele se păstrează. E foarte bună și foarte simplu de făcut. De ce avem nevoie? De ceapă verde, ceapa, vedeți, am tocat-o, partea albă, partea verde. Partea verde, în general, o folosim pentru design, la sfârșit, partea albă mai mult. Un ardei roșu gras, un ardei verde gras, ciuperci, un piept de pui, o țelină, un morcov, puțin ghimbir, trei căței de usturoi, sos de strei puțin. Dacă vreți să fie mai condimentat, folosim pasta asta de ardei iute, sos de soia, ulei de susam, ulei vegetal. Ceea ce voi găti eu acum o să fie pentru două persoane. Începem prima dată, punem tigaia la încins. V-am spus să fie flacăra cât mai mare. O să se încingă, tot timp pregătim usturoiul. Îl tăiem mărunt. Poate și pe asta. E da, jos. Doi coței. Ghimbirul pregătim. Doar puțin trebuie. S-a încins. Punem uleiul. Asta nu le tocăm, încercăm să le feliem cu aparatul acesta. V-am spus doar călită, trebuie puțin. La început. Deci punem ghimbirul, usturoiul, o mână de ceapă verde. Important trebuie să amestecăm tot timpul. Așa. Cel ne apucăm de carnea de pui, o tăim fâșii, cât mai subțiri. Amestecăm și aici un pic.
Așa. Punem puiul. Gătim repede ardeiul. Ardeiul roșu, poate și pe cel verde. Repede. Amestecăm până scara de pui se albește. Practic ea își face partea exterioară atunci când se albește, urmând apoi și interiorul se facă. Pune și ciupercile. Vedeți ce culori frumoase are. Și asta încă nu-i nimic. Poate puțin mai condimentat.
Punem și puțină foață de ardei iute. Amestecăm. Și acum punem sos de soia. Serino. Așa. Cum se ați observat că n-am pus deloc sare. Sare nu se pune fiindcă sosul de soia e stărat. Și acum punem puțin sos de stridi. Punem ca o linguriță de ulei de susan. Are un miros exotic acum. Cam asta e tot. Facem ceva. Ia să vedem.
Ok. Deci acesta este rețeta chinezească de pui cu legume. La mâncarea asta, ca și garnitură, eu am pus orez basmati, merge și paste de orez. Numai pomenită, ușor de făcut. Nu uitați, sub clip aveți și rețeta scrisă. Dacă eu pot să fac rețeta asta, puteți să o faceți și voi.